veselie astăzi, nu? Super pe veselie că e răcoare și am dormit și noi cu păturica. Ce drăguț a fost. Da, cred că vecinul tău de vis-a-vis a fost supărat toată nu, ziua. Nu, se întâmplă ceva foarte dubios cu vecinul meu. Cred că l-am pierdut. Ideea este că am ajuns într-o zi acasă și noi de obicei ne salutam fără cuvinte din ochi. Și acum era un băiat tatuat în locul vecinului meu, dar cu aceeași vecină. Cred că cineva a trecut mai departe. Și m-am simțit așa părăsită, pe bune. Nu, da. Ai rămas singura, nu? Ca, da, da, adică tocmai când între noi lucrurile căpătate era așa sens. Da, auzi ce zice Michi, de fapt tu aveai o vecină, dar te concentrai mai mult pe vecin. Nu, sunt absolut sigur că e aceeași vecină și el n-avea cum să se transforme din blonduț în brunet cu tatuaje, știi ce zic? Da, e da, alt vecin, trebuie să iau de la capăt! Nu, ne facem griji, Flavia, că o să-l strici și pe ăsta. Da, în bucătăria de la Neața, cu miros de vară de-a dreptul, este Vlăduț, Neața. Bună dimineața! Ce facem astăzi? Am un preparat foarte interesant, o combinație de cărniță, legume, dar și fructe. Pepene, prune, andive, sfeclă roșie, ceva un pic mai deosebit. Vlăduț se apucă de treabă, așa facem și noi astăzi. Avem Super Chill într-o nouă formulă la Neața. Aplauze! Ne întâlnim cu Ricci B, prietenul nostru din Chile. Și cu Irina Margareta Nistor să vorbim despre filme. Ți-a plăcut asta? Da. Ricci B ar trebui să facă un featuring cu Florin Cilian. Până când dezvoltăm un pic relația Flavii de peste parcare, nu? Sau ce e între voi? Ce e până în blocul vecin? Pomi? Parc? Nimic! Cred că a fost construit un bloc care nu prea are autorizație. E foarte aproape. Foarte aproape. Cât de... Păi, spre exemplu, de aici până unde sunt boxele alea. Nu se poate. Vorbesc serios. Really? Da. Really. Deci, practic, omul ăla știe și... Suntem foarte intimi, și da. Și ce gătești. Da, miroase. Sau, mă rog, știa. Vreți să nu te fi trecut la întreținere. Dar te-ai gândit, Flavia, că omul n-a mai putut și a ales să... Îți dai seama, duminică seara a avut discuția cu iubita lui și a zis, trebuie să vorbim, trebuie să ne despărțim. I-a zis, e ceva cu mine, e ce nu, e cu ceva. Aia de vis-a-vis. Îmi pare rău dacă am... Eu am încercat să mă comport drăguț și să nu deranjez foarte mult. Da. Dar mă dar simt părăsit. Dar cum să te deranjeze una goală pușcă ce se plimbă toată ziua în fața geamului tău? Trebuie să fii nebun să te deranjeze. Poate ai bacul de învățat la licență. Da, și așa. Asta mi se pare destul de inabordabil, așa. Trebuie să mă gândesc un pic la o strategie, da. Nu, strategia aceeași. Aceeași? Insanity sau ce faci tu pe balcon dezbrăcat este fix la fel la toți bărbații, butonul este în același loc. Ok, că stă un pic alt din profil, celălalt să te-a poziționat mai cu fața spre bucătăria noastră. Dar e ok. I-am pus gând rău, gata. Și ia uite-ne așa de cu dimineață. Dar zici că suntem toți normali, da? Nu, dar ce